Bun găsit la o nouă ediție a Horoscopului. În următoarele zile, planeta Venus tranzitează un sector nefavorabil. Ce sectoare de viață sunt influențate negativ până la începutul lunii octombrie, pentru fiecare semn zodiacal, urmăriți în momentele următoare. Berbec, poți avea un dezacord pe probleme financiare sau alte bunuri de valoare cu partenerul de viață, în condițiile în care unul dintre voi sau chiar amândoi vă aflați în străinătate. Rezolvarea poate veni doar prin începerea unor demersuri cu acte și aprobări pentru obținerea unui credit. Dar nimic nu se poate rezolva peste noapte. Taur, mare atenție la starea ta de sănătate. O durere de cap nu îți va da pace și te poți confrunta cu probleme renale sau intestinale. Problemele de sănătate mai grave sunt în general o plată pentru faptele rele din trecut pe care ai avut de ales să le faci sau nu. Acum rezolvarea problemelor medicale depinde de cineva apropiat. Gemeni, tot ce înseamnă pasiuni, hobby-uri, distracție, sport, toate lucrurile pe care le faci de plăcere, trebuie să renunți la ele. Și aceste interdicții sunt cauzate de partenerul de viață. Și nu este vorba decât de probleme pe care acesta le are, iar tu ești singura persoană care îi poate acorda ajutor și sprijin pentru a trece cu bine în fața unor încercări ale vieții. Rac, la locul de muncă poți avea o mică ceartă cu unul dintre colegi sau cu un șef și supărarea care te cuprinde din cauza consecințelor acestui conflict nu-ți dă pace nici măcar acasă. Și în loc să te odihnești și să-ți refaci forțele pentru o nouă zi, intri într-un conflict pentru nimicuri și cu familia. O ieșire la distracție te ajută să-ți revii. Leu, ar trebui să eviți deplasările scurte în care dorești să te distrezi, să te relaxezi, pentru că poți avea mici probleme pe drum cu mijlocul de transport cu care te deplasezi. Dacă reușești să rezolvi problema, vei avea momente în care te vei simți bine la destinație. Problema fiind deplasarea și atenție la drum și la întoarcere. Fecioară, poți avea mici probleme financiare cauzate de neîncasarea unor sume provenite din închirierea unui spațiu de locuit sau a unui teren sau de întârzierea unor bani proveniți din străinătate pentru care ai muncit din greu. Totuși, există persoane care au încredere în tine și care te vor ajuta să ieși din impasul financiar de moment. Balanță. Conjuncturi nedorite te forțează să alergi fără oprire pentru a rezolva documentele necesare aprobării unui credit bancar și încurcăturile sau întârzierile de care te lovești te epuizează și te fac să-ți pierzi răbdarea. O sumă primită de la cineva apropiat care se află în străinătate te regenerează fizic, dar mai ales psihic. Scorpion. Te poți confrunta cu unele probleme financiare. Sume de bani sigure care trebuiau să intre în posesia ta nu mai ajung la tine. Sau vistieria ta este afectată de cheltuieli peste posibilitățile tale făcute de partenerul de cuplu și de care afli când este prea târziu. Un mic împrumut pentru achitarea facturilor curente poate salva situația. Săgetător. Temperamentul tău nu permite să fii îngenunchiat și astfel ajungi să fii implicat într-un conflict la locul de muncă din care s-ar putea să ieși destul de șifonat. Totuși, pentru copiii tăi și determinat de partenerul de viață, poți renunța la orgoliul tău și poți închide ochii în fața intrigilor colegilor răuvoitori. Capricorn. Lumea te poate vorbi de rău și asta este posibil din cauza invidiei pe care ai stârnit-o după sejurul turistic pe care l-ai avut într-o locație dorită de multă lume. Altă cauză din care poți fi arătat cu degetul este reprezentată de o faptă nu prea lăudabilă făcută de unul dintre copiii tăi și pentru care trebuie să suporți consecințele. Vărsător. Dificultăți la locul de muncă sau unele probleme cu locuința pot îngreuna situația ta generală dacă ești plecat în străinătate în căutarea unui trai mai bun. Totodată, dacă principala ta ocupație o reprezintă studiile, poți întâmpina probleme temporare la școală. În schimb, poți pleca liniștit într-un sejur turistic în afara țării. Pești. Poți avea dificultăți în aprobarea unui credit, totul din cauza faptului că nu ai fost destul de convingător cu personalul care poate decide aprobarea acestor acte. Sau pur și simplu creditarea pentru toată lumea este temporar suspendată. Dar tu crezi că te urmărește ghinionul. Totuși, un membru mai în vârstă al familiei te poate ajuta financiar pe moment. Acestea sunt previziunile pentru parcursul negativ al planetei Venus până la începutul lunii octombrie. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.